Salutare la toți! Astăzi suntem aici cu Nico. Din păcate, eu o să mă joc Roblox. Nu cred că am internet. Eu mă joc FIFA. Nu știu și ies. Sper că mă joc FIFA. Am FIFA. Așa, login. Să vedem dacă ne lasă, dacă ai net. Da, ai net. Câți prieteni ai? Am mulți. 92. Eu am 119. Sau 120 chiar. Hai, bă, Acum mă joc pe contul lui Nico. Și să vedem ce ne putem juca. Brawl. LOL. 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 Brawl. De unde stau eu, îmi place? Uite, îmi place mie. LOL. Sau spun că mai stau eu? Jucător. Aici. Cred. Jucător, da. Ruben Diaz 111. YouTuber Tycoon. Nu. Și Colul are 211. Easy Obi, să vedem cum este. Bă! Da, Dudu. Asta face asta. Da. Habă naiba se încarcă. A, bine. S-a încărcat. Nu-i dă băgat în cele la un câbă la mijloc, dar asta m-a stat. Bine, stai, echipa. Vrei să mă joc eu pe al tău? Să mă ajut? Nu. N-ai market. Băga-mea că n-ai market. Stăm la un jucător. Eu mă duc. Da, unde te duci? Cred că eu doar mă duc pe chiar. Bun, așa mergem. Bombetă! Vă vreți să vezi bombeta lui Dumnezeu? Nu. Super lui Dumnezeu! Asta zice lui Dumnezeu. Eu fac pulsic. Tu-ți capul! Bam! Ibro! Nu! La rând. 3, 2, 1. Hai că tu îl mai arunci. Dar să plăti altul, nu? Da. 3, 2. Ai plătit 2000 de lei, că atât a costat. 2000 de lei. De iPhone 8. 2000 de lei iPhone 8. 2000 de lei. Da. Și dacă faci de la Moșcrețu, 2000 după 1999, 1 milion, nu? 2000 ce înseamnă? De 2 ori 1000, Da. deci de... 2000. Adică 999 și 1, ai jumătate din banii ăia, nu? Cam da. Bă, Bă, oameni buni, astăzi, acum suntem cam aici. Ăsta îi tremură ficații să... Ce Dumnezeu. Hai că e easy, e hard lobby. Noi hard lobby. La ce nivel ești? La catul meu. Bă, mi-a dat disconnected. Travă-ți-o. Ce dracu. Ne jucăm altul. Bam! Capul! Gol! Golul money! Mamă, dar de când nu m-am mai jucat de ăsta? Nu mai știu să vorbesc. De când nu m-am mai jucat jocul, să mai lângă ușa. Bă, dar măcar mai ai net. Du-te lângă ușa mea. Mai. Ce te tragi pe șor? Caserii? Da, ca Shelly. Nu mai vine. Te tragi pe cur, te tragi pe cur. S-a tras pe cur. Stop. Bun, acum intrăm pe
tu știu și joc. Bă, nu m-am mai jucat jocul ăsta de 40.000 de ani. Jocul ăsta nu m-am mai jucat de 400.000 de ani chiar. Hai că... 5 minute. Nu am pornit altul. Mama, stai cu... Mamă, da! Mamă, bine, oameni buni. Astăzi cam mult pe aici. Săptămâna asta o să fiu viu. Trag la ăștia. Unde-i bomba? Bun, acum o să ne jucăm altceva. 3 jocuri într-un videoclip. Știi, Doamne? Ce Doamne mă iartă-mă. Ce Dumnezeu. Bă, da, mea oane. Mă sta aici ca să sapi. Superhero, tu știi. Eu uite, dă 10. De asta de animație. Spider-Man, he's the best Spider-Man. Spins a web every side. Okay. Armele. Ăsta... Hai, capul. Ce e? Bă, dar nu-mi place jocul ăsta. Dumnezeu, a 4-lea joc intru pe el. Bă, da, ăsta cred că nu se joacă. Ce Dumnezeu faci? Acum nu mai poate uita în față. Stai. Nu te mai nu plăți. Da, mă. Hai să abia la ușă, dacă mă auzi. Mă vezi? Așa. Oameni buni, asta a fost cu acest videoclip. Nu mai ratați alte videoclipuri. Pa, pa! Pa!